Bună dimineața! Iată că a venit și primăvara, sau mă rog, de mâine începe primăvara, pentru că mâine este 1 martie, așa că noi ne-am dus la Mihaela și ale ei povești din Fetru să vedem cum se fac mărțișoarele. Bună Mihaela, am revenit la tine. Am încercat să ne vedem și înainte de Crăciun, pentru că, după cum știi, eu am fost clienta ta. Mi-ai făcut niște ciorăpei foarte, foarte drăguți pentru finuții și copiii din viața mea. Și am auzit că anul acesta ne bucuri cu niște povești de mărțișor. Și atunci am zis că trebuie să venim la tine, să revenim la tine. În primul rând, bine ai revenit. Anul ăsta este primul an în care fac mărțișoare pentru alți oameni decât cei pe care îi cunosc eu. Și am pornit de la ideea, de la nevoia mea, de a oferi mărțișoare fetițelor de la grădiniță, de la băiețelul meu. Și pentru că, în general, pe partea de comerț găsim ceea ce se găsește peste tot și în lucruri foarte deosebite. Și la fel din necesitatea de a avea niște mărțișoare care să nu înțepe, să nu poată fi înghițite și așa mai departe, m-am gândit că cel mai potrivit ar fi să le fac niște clămițe. Și cum eu lucrez cu Petru, imediat mi-am procurat materiale necesare și am început să fac la început niște trandafirași, niște floricele colorate, că vine primăvara și trebuie să ne aducem primăvara și în păr și la gât și peste tot, până când am ajuns la fundițe. Fundițe de care eu m-am îndrăgostit și pe care le-aș purta și pune peste tot. Și așa că am aici câteva modele pe care ți le pot arăta și ție. Sunt unele modele care merg foarte bine și pe broșă și purtate de către doamne. Și nu numai în perioada asta a mărțișorului, cât tot timpul anului. Avem și pentru fetițe mici, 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 da, mici. Da, să bentița îmi place. Baza este elastică și poate fi purtată până la adulți. Am și eu modelul ăsta pe care îl port. Merge. Așa. Am văzut aici că ai și broșă clasică. Asta merge pentru doamna dirigintă sau învățătoare. Da. Învățătoare să dea cadou, da, copii. Da, da, avem și ace de broșă. Avem și clămițele pe care le-am purtat, cred că noi, în întreaga copilărie. Care merg pe un păr mai bogat. Așa, da, și pe eu, coadă mai la părul creț astea. Da. Și avem și trifoiaj norocos. În general am încercat să gândesc niște mărțișoare care să se plieze pe toate bugetele și pentru toată lumea, să fie purtabile în orice moment al anului. Eu văd foarte bine clămițele astea, nu numai de mărțișor, le-aș purta și la evenimente în familie și la vară și la toamnă și de Crăciun și așa mai departe. Și la fel le-am gândit să le putem pune și în păr, dacă alegem model cu clămiță, și să le punem și la haină, dacă alegem, cum spui tu, doamna dirigintă, cu ac de broșă. Apropo de asta, mi se par foarte drăguțe și pentru dacă e un botez de fetiță și vrei să dai o mărturie, da. Mi se par foarte drăguțe, adică eu aș purta după aia. Mulțumesc! Să știi că și eu, și anul trecut chiar am făcut un experiment și am mers la grădiniță la băiețelul meu și am făcut câteva modele simple cu copilașii de acolo. Fetițele și-au făcut niște agrafe dintre acelea simple, cum sunt cele negre, pentru ele, și băieții au lucrat pentru mămicile lor. Și a fost cumva cel mai frumos atelier de mărțișoare la care eu am participat și pe care l-am și susținut, pentru că a ieșit o treabă atât de grozavă și au fost atât de inventivi și au combinat atât de frumos culorile și mărgelele și buburuzele și toate cele și a fost superb. Eu când am început mini art show, așa am început, cu aceste ateliere pentru copii, și după aia am prins gustul și am început. Și acum îmi dau seama că, uite, când povestești, parcă îmi lipsesc, că era bucuria aia, la mine veneau și cu părinții și era bucuria de a crea ceva, da, împreună. Da, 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 da. Și te umplu cumva de energie, pentru că îți dai seama că oricât de inventiv ai fi tu ca adult, anumite combinații tu nu le vezi. Da, da, da. Și ei care văd complet diferit față de noi și nu au anumite limitări, fac ceva extraordinar din lucruri banale.
Bun, dar ce am auzit eu este că ai făcut un shorts cu povestea mărțișorului pe care l-ai dăruit educatoarei fiului tău și vreau să ne povestești și despre asta, că na, tu ești deja un, să zic, mentor al poveștilor din fete. Da, fac mai multe tipuri de shorts-uri pentru, gândite pentru cadrele didactice, în special pentru grupa primară și grădinițe. Am făcut și încă fac povestea mărțișorului și vine cumva în sprijinul educatoarelor pentru că în timp ce povestim avem și partea fizică în care efectiv copilul vede cum s-a luptat zmeul cu băiețelul, cu voinicul și câte zile a durat această luptă și ce s-a întâmplat și de unde vine această legendă a ghiocelului și a șnorului alb cu roșu. Este de foarte mare ajutor pentru copii, pentru că în timp ce aud și văd și în felul acesta informația se așează mult mai bine. Anul acesta ne bucur cu niște povești de mărțișor.